V-am mințit. Anul trecut în Zakynthos credeam că văzuserăm deja cele mai frumoase plaje din Grecia. Apoi am ajuns în Lefkada și tot clasamentul nostru s-a dus peste cap. 7 zile pe cont propriu, zbor din România, vilă cu piscină Infinity, mașină închiriată și un plan absurd de optimist. Am găsit plaje cu apă atât de turcoaz încât pare deja editată. Am închiriat o barcă și ne-am prefăcut că știm ce facem. Am sărit de pe stânci și am alergat după apusuri spectaculoase. Iar, ca orice grup de români, am pus și niște mici pe grătar. Aceasta este Lefkada, noua noastră insulă preferată din Grecia. Hello, suntem Caprobădiții, Răzvan, Brighi și suntem în Lefkada. Cine e să ții tânără? Deci la Brighi au venit că stăm la emergency exit. Ca întotdeauna. Și eu zic, m-a întrebat ce vârstă are, cu o scăpare de 15 ani și n-avea voie să stea aici. Am nimerit-o bine, am nimerit-o bine. The next day. Bună dimineața de la Hotel Aeroport din Budapesta. Am dormit o noapte aici. Urmează acum să plecăm înapoi la aeroportul din Budapesta pentru că zburăm de aici către Preveza, în Grecia, cu Ryanair. Și uitați-vă ce ghiozdanele drăguțe avem. Le-am primit de la niște prieteni dragi. Mulțumim, familia Ban. Da. Folosim rucsacele astea pentru că sunt speciale pentru Ryanair, pentru că Ryanair are dimensiuni un pic mai mici, așa că o să folosim aceste rucsace 40-30-20. Avem și un bagaj de cală. Și cu ăla sperăm că ne-am încadrat în dimensiuni, că un pic am depășit și să vedem cât îți de permisiv cu kilogramele. Da, n-am mai zburat de foarte mult timp cu Ryanair și singurul lucru fain la Ryanair sunt glumele lor de pe pagina de socializare. În rest, mai vedem. Am trecut cu 24 de kg pentru că suntem drăguți și am zis în maghiară Jó reggel. Vezi? Brighi cum fentează și-a pus două colape unul peste altul și mi l-a dat mie. Să le bag în troller. Deci suntem cu gașcă de data asta. Pe Brighi o știți, sau dacă nu știți, ea e Brighi. Norbi, Esther și Cuni, Evelyn și Benji. Deci nu-i glumă cu Ryanair-ul. De mult n-am mai avut spațiu așa de mic și nici măcar chestii de pus aici n-ai la Ryanair. Să faci lotul în avion, poți să cumperi tichete și să câștigi până la 1.000.000 de euro. Cu 10 euro, 14 euro. Foaia, feeling lucky. Deci, ce nu găsești în autobusul ăsta magic? Am zburat Târgu Mureș-Budapesta, Budapesta-Preveza. Zborul Târgu Mureș-Budapesta dus-întors pentru amândoi ne-a costat 420 de lei, iar de la Budapesta la Preveza dus-întors pentru amândoi ne-a costat 1623 de lei cu un bagaj de cală. Zborurile amândouă, grosomodo undeva la 2000 de lei. 2000 de lei ne-a costat zborul din Târgu Dus-întors Mureș, pentru amândoi cu un bagaj de cală. 4 zboruri. Am ajuns să Preveze, dar nu ne plânge pentru că a fost un drum bun, ne-a dus la destinație. Doi am ajuns. Da. Ne așteptăm bagajul de cală și mergem să luăm mașina închiriată. Primii am fost, uite-te că e primul bagaj. Deci nici n-am apucat să coborâm din avion și de bagaj. Da, gata. Am închiriat două mașini, un AMG și ceva mai mic. Nu știu, vedem acum ce mașini a dat, de la Drive, prin Booking. Și ei au închiriat. Adică ei sunt șoferii, Ei noi șoferii. suntem Eu am zis că passenger princess. da, mie nu-mi place să conduc și m-am bucurat că s-o oferi ei să conducă. Facem verificarea, nu de altceva, dai cu cardul de credit lăsată. Nu de altceva, dar asigurarea știți voi, când o faci prin Booking, e o franciză și te despăgubește Booking-ul, dar ție tot îți ia banii, da, nu. De asta suntem atenți. Am primit o mașină chiar foarte frumușică. Asta e mașina care am luat-o pentru
noi cum ar veni 4 și cu Benji, ca să încăpem, o mașină mai măricică și mai avem încă mașina aceea, Citroenul ăla C3, pentru Norbi și Esther. Primul lucru, opriri la Sfântul Lidl. Nu de altceva, dar stăm la o vilă, așa că va trebui să ne gătim cel puțin micul dejun, așa că ne-am oprit la Lidl. Primele cumpărături. Și probabil mâine o să mergem iară la cumpărături. Și am ajuns la Vila Nona. Mamă, ce greu se urcă pe aici. Deci mașina noastră efectiv nu urcă. MG-ul e praf, e dezastru. No. Hai să mergem să vedem. Gazda nu e aici astăzi. Dar o zi să intrăm. Hai să vedem prima impresie. Oh la la! Asta este vila noastră. Hai că vă arătăm imediat, da. Look at this view, baby! Rațele, direct în apă. Wow, și uite ce vedere avem asupra orășelului Sivota. Aici ai portul Sivota, așa se numește orășelul ăsta. Și uitați-vă, asta este vila noastră. Uite că voi deja sunteți acasă. Uite ce am primit! Ce am primit? Roșii, castraveți, gemuri. Eu o să fac repede un tur al vilei până nu se ocupă. Nu, Doamne, dar sunteți partea turului. Asta este sufrageria și zona de bucătărie, unde Faptul că stau în bucătărie nu înseamnă că o să fie partea bucătăriei. Deci, nu. Toți o să fim. Avem mașină de spălat vase. Avem tot felul. Mă rog, e o bucătărie utilată. Avem și frigider aici, cuptor. Am primit aici și un welcome gift din partea gazdei. Ce drăguț! Și alte reguli. Mamă, dar cum se vede de aici din living. Uitați cât de frumos se vede piscina Infinity. Acum imediat urmează să tragem la sorți cine în ce camere stă. Asta este primul dormitor. Avem 3 dormitoare. Sunt 2 dormitoare jos. Ăsta văd că e cu 2 paturi unite. După aceea avem încă un dormitor aici, dublu, care la fel îi cu vedere către pool și foarte aproape. Aici jos avem o baie simplă, cu duș, arată bine, miroase bine, e curat, chiar super ok. Și acum urcăm sus să vedem camera de sus. Deja se fac poze în camera. Dar nu-i bani. Și asta e dormitorul de sus, de la etaj. Un dormitor double, cu view foarte frumos asupra portului. Avem aici și o terasă? Sau ce e aici? Și sus este încă o terasă. Ce nice, eu nici nu știam de treaba asta. Nu m-am interesat chiar atât de bine. Aici avem din nou o terasă foarte frumoasă. Ăsta e dormitorul de sus. Și aici mai avem încă o baie sus. Pare foarte identică cu baia de jos. Duș, WC-ul, chiuvetă, curat. Până la urmă am tras la sorți și eu și Brighi, vă dați seama cât de norocos suntem, am primit camera de sus. Un mic secret, Brighi, când să plecăm, în fața blocului, lângă mașină, o căcat într-un căcat de câine. Deci, vă dați seama, norocul s-a manifestat până în Grecia și am câștigat cea mai frumoasă cameră de sus. Cel mai important este apa. Uai, ce caldă e! Uai, ce bună e! Are așa un 28. Superb! A fost cea mai bună alegere pe care puteam să o facem. Adică, ca să înțelegeți, noi am fost, în fiecare an mergem într-o parte a Greciei. Da. Iar anul ăsta a venit rândul Lefkadei și Lefkada a urcat pe 1, peste Zakynthos, peste Creta. Peste Santorini, peste Mykonos, peste toate astea. Tot. Cât de drăguț e portuletul ăsta.
E așa mega cochet și micuț. Uite, aici e foarte multă lume la restaurantul Da. ăsta, cred că e bun. Uite, alt supermarket aici. Doamne, eu aveam impresia că ăsta e un sat și nu-i nimeni aici. Și restaurantele sunt foarte faine. Coffee, uite aici. Și asta este sătucul Sivota, foarte, foarte drăguțel. Iar noi avem vila chiar acolo, acolo unde am uitat lumina aprinsă. Sper că gazda nu vede treaba asta. Dar aceea este vila noastră. Și de acolo trebuie să coborâm până jos, aici în sătuc. În România n-am avea curaj să ne ducem noaptea prin beznă, dar uite-te, drumul înapoi din Sivota. Cum... Acum voi vedeți ceva că e cu blițul, dar altfel e beznă totală. Dar ne simțim safe, nu există nimic periculos aici. Noi suntem singurii periculoși. Frumos și liniștit. Să vezi. Bună dimineața, lume! Micul dejun cu view. Ce-i? Era un șiruțel de sus. Nu contează. Uite cât de frumos e micul dejun aici. Prima zi pe care am ales plaja Katsiki. No, hello! Hai că am venit să bem o cafea bună, pentru că nu avem cafea bună la cazare. Se numește Cafe Panorama aici și e în drum spre o plajă la care vrem să noi să ajungem. Hey baby! You're so... Yeah! Ping her for vacations. She's working. Not in my holiday. Da, deci Brighi lucrează inclusiv în vacanțe, rezervă vacanțe la alții, ceea ce este normal. No, și locul ăsta se numește Cafe Panorama și ai literally o panoramă superbă. Oh my god! Oh my god! Wow! Wow! Iubire, chiar te pricepi la ales locuri de băut cafeaua. Gustă să vezi dacă e bună, ca să știi să-și comande lumea, dacă nu. Dar ce aici? Eu sunt calul de bătaie? Da, Bună? Nu! Grasnică? Gustă. Nu, atunci să le zic să nu-și comande. Sau și-o comandat așa băieții? Da. Câte zile să nu-și mai asta? Norbert nu comandă. Ok. Oh my god. Nu e așa de bun? Chiar că e nașpa. Nu e ok. Nu e așa de bun? Asta e cappuccino? Da. Da, e bun, nu? Atât de bun cât de frumos e. Adică nu, e invers proporțional. Deci cafeaua aici este invers proporțională cu view. View nu de milioane. View e Jesus, din altă lume. Numai pentru viu, voi pentru cafea. Dar cafeaua nu e bună. Eventual luați-vă altceva de băut, ceva răcoritor. Dacă vă luați la doză, super recomandăm. Același preț. Chiar că 3,50 € o cafea din asta nașpa. Am venit astăzi la cea mai importantă plajă din Lefkada, pentru că se numește plaja Katsiki, care înseamnă portul caprelor, oameni. Portul caprelor. Deci nu vă vine să credeți cât de importantă este plaja asta pentru noi. Este practic plaja noastră. Veniți aici, atât ai parcarea, sunt foarte multe parcări, dar parcarea aici este 10 € la mașini, da? Plaja asta e, cred că una dintre cele mai populare și cele mai spectaculoase plaje. Uitați cât de turcoaz este apa. Asta și pentru că muntele ăla de acolo de calcar e cât se poate de alb, astfel că priviți ce culoare are apa. Iar acum, pentru că este portul caprelor, Katsiki, vine prima capră. Măgărușul, cred că, care cară. Da,
cer scuze, iubire. Pentru că n-am avut loc să ne ducem Chestii de apă. chestii de apă, am cumpărat de aici, cu 8 euro. Și portocaliu ca mașina. Tourist trap. Da? Useful. Plaja este cu pietriș, asta pentru că erodează din stânca asta de calcar. Dar un pietriș spălat, să zic așa. Și poți să vii cu ce vrei tu, cu umbrelă, orice, te așezi aici, nu trebuie să plătești. Bine că poți să te duci și fără papuci în apă. Cum ziceam, poți să mergi și fără papuci, că-s pietricele... Da, e greu. Așa când intri în apă, Doamne, la ce culoare. Superbă are culoare apa. Și apa bună, răcoroasă. Te încălzești la soare și așa, îți vine să te bagi în apă. Hey baby! Cum e apa? Mi se pare super. Prima dată când am intrat părea rece așa la punct, dar... Bun. Ce repede se face adâncă. Adică Da? uite-te. E adâncă? Păi eu nu mai ajung jos. Nu? Acum Bine, ajung. atunci că acolo. Ajungem. Deci nu ne vine să credem, noi nu am putut să-l aducem pe Ted și uite alții vin cu pudelul aici. O, drăgălaș, uite-te la el. Deci, aici la plaja asta, a Caprelor, există și un loc în care să simțiți un pic de adrenalină. Săriți așa de la 1,5 m, 2 aici. Așa că, dar trebuie să veniți aici, în capătul plajei, de tot. Uite-l mă, ce drăgălaș. Și oamenii cu cățelul sunt români. Sunt foarte mulți români, dar din ce am observat până acum sunt români cu bun simț. Și se vede și pe plajă, că e curat totul, nu-i muzică, liniște, deci... Cinci ore mai târziu încă stăm pe malul apei ca broaștele, ne bucurăm de apă. E chiar foarte bună temperatura apei. Nu ne-am ars. Dar soarele arde rău de tot, deși e iunie. Am prins vreme foarte bună, foarte cald, apa foarte bună, deși eram sceptici pentru că când eram acasă citeam că apa mării are undeva la 24 de grade și ni se părea că nu o să putem face baie, dar Doamne, o apă atât de caldă și de bună. Uitați-vă aici, domnul cu ultraoaciu, scrie 25 de grade are apa, da? Deci e bună. Și dacă faci un pipi, 26. Și încă un punct de adrenalină. Am văzut niște băieți că o sărit de acolo. Eu nu am voie, nu mă lasă brighi. Ca și scări nici nu sunt multe, sunt vreo 100 de scări numai până aici jos la plajă, deci lejer pentru Lefkada. Și 6 ore mai târziu, foarte frumoasă plaja. De data că am ales insula asta, Și nu, am eu. e numai prima plajă și suntem încântați, deci... Deci am venit la cazare, ne-am spălat, ne-am făcut frumos, ne-am luat toale frumoase Și să mâncăm ceva bun. da, mergem din nou aici în sătucul nostru, în Sivota, pentru că mi se pare că e foarte drăgălaș, așa că mergem să căutăm ceva bun. Deci, în primul rând, uitați cât de frumos se mănâncă aici, în toată Sivota. Toate mesele sunt pe malul apei. Eu mi-am luat aici niște shrimps, saganaki cu feta și alte chestii. Brighi, ce ți-a luat aici? Asta e vânătă. Vânătă. Asta e ceva pastă de picantă. Așa, aici avem un Moussaka. moussaka.
acolo ragu, paste, calamar și paste goale pentru Benji. Hai să mâncăm și să vedem dacă e bun. Allez, je finis. Poi bebele ma tot mic fino mam. Mamă, ce bună. Deci chestia asta care e foarte bună. Vine-te cu feta. Deci ăsta e foarte bun. Mega bun. Mega delicios. Rețineți. Feta saganaki cu creveți. Benji vrea să prindă pești pentru mâine seară, cred că. Uite, ne-a adus domnul aici pâine, să aruncăm, să hrănim peștii planetei. Poate cade și Benji. Masa din seara asta ne-a costat pe noi doi, că nu vă zic la 38 restul, de euro. 38 de euro. Foarte ok. Bine că am Și a mâncat fost mai mult bun, da. aperitive, dar noi Da, ne-am am mâncat săturat puțin. foarte mult. Deci am descoperit despre acest orășel, Sătuc Sivota, că pe lângă faptul că, dacă stai să te uiți, sunt puține vile aici pe deal, adică suntem noi și câteva vile, nu știu, 30-40 de vile. Pe lângă aceste vile sunt foarte mulți oameni care vin cu embarcațiunile lor proprii și mănâncă aici Sau seara. rentuite. Sau închiriate, bineînțeles. E foarte drăguț, așa. Deci eu, e literally un orășel butic. Foarte... Da, un sătuc, dar așa stil butic. Când te gândești la un hotel butic, foarte drăgălaș. Deci, mamă, ne place foarte tare. Mergem înapoi acasă. A fost o zi frumoasă, nu ne-am ars, cel puțin noi, pentru că... Restul găștii toți sunt răculeți. Dar, na, Și mâine e o zi, nu? am pățit-o și noi, așa că știm cum e, nu ne dăm mari. Cam asta a fost prima zi full de Lefkada. Suntem foarte încântați și ne bucurăm până acum. Să zicem că am făcut un cosaj mare. Zicem că am făcut o alegere bună cu insula asta. Da, o să vedeți mâine la ce plajă mergem. Că nici noi nu știm încă. Noapte bună! Bună dimineața! Sau mă rog, bună dimineața a fost când m-am trezit eu și am lucrat. Luăm micul dejun aici frumos și ne începem ziua. Ready, steady, ne-am luat slippy de baie și mergem astăzi la Egremni Beach. Again, o plajă foarte populară, în special pentru că se ajunge greu la ea. Sunt, am înțeles, 600 de scări. De 10 euro și aici se plătește taxa de parcare pentru o zi la Egremni Beach. Am ajuns aici și de aici, să știți că de la parcare mai avem încă 1 kilometru de mers pe jos și apoi 400 de scări, zis. Deci ești aici sus pe drum și ne uităm cu zoom pentru că trebuie să ajungem fix acolo jos. Asta e diferența de nivel. E bine acum, e umbră pe drum. Acum ai umbră și e bine că e Uite, soare, dar aici e bine. coborâre, dar la urcare, bun. Și după ce am terminat cu asfaltul, urmează Sfintele Scări. Gândiți-vă că urcați în Turnul Eiffel. Sunt mult mai multe scări acolo. Ei bine, da, you just need to enjoy them. Mamă, și uite, am prins scările goale și ăsta e punct de poze. Am făcut aici soției poze. Vedem dacă a ieșit. Dacă vedeți vreuna în clip, înseamnă că a ieșit, dacă nu, nu. Te jur, zici că a coborât Dumnezeu din cer și a pus pigment de culoare turcoază aici. Nu-ți vine să crezi ce frumos e. No, bine, jumătate de oră mai târziu am ajuns. Bine, o jumătate de oră cu
Da, cu pauza de poze, iubire. Uite, este aici și un mic bar de unde poți să-ți iei chestii. Nu contează, că doar săracii le-o căra până aici. Și plaja este în prima fază cu nisip și apoi văd că sunt pietre. Doamne, cât de mare îi și cât de puține lume este. Uite, poți să închiriezi și șezlonguri de aici. E 20 de euro, 2 sunbeds, adică 2 paturi din astea, șezlonguri și o umbrelă, dacă nu vreți să vi le cărați. Sau 10 euro dacă vreți numai umbrela și stați pe jos. Hai să ne așezăm pe jos. Săracilor! No, am campat cât mai aproape de această mare. Ai închiriat piața pe o zi? Da. Deci piatra aici, să știți că vă costă 0 euro și foarte comodă. Chiar puteți să stați pe ea, puteți să vă băgați și în chiloți și de preferat e să nu aruncați pietre pe celălalt șezlong. Asta e partea mea preferată. Masaj gratis de la Brigi. Ce să fac? Deci primul lucru când ajungeți aici vă dați cu cremă, nu de altceva, dar e foarte soare și indicele UV e foarte mare. Eu mă dau cu 50 direct, nu mă complic. Vai, ce frumos e, acum nu mai se crede. Nu, uite-te încolo, mă. Unde mai vezi tu? Apa așa de faină și... Dar vezi? Eu zic că... Acolo am făcut și. Ce ai aici? Dar nu poți să faci atâta pisici. Dar serios, dacă veneam mai în sezon, aici era plin de oameni. Uite-te încolo, ce fain se vede. Zic așa în extra sezon, parcă numai noi venim. Uite, aici are 25 de grade. Aici. No, bine. Asta o să fie activitatea de astăzi. O să stăm, să ne ardem, să ne bălăcim și o să vă zicem la final cât de mult ne-a plăcut și cât de tare ne-am ars. A few hours later. 5 ore mai târziu ne-am cam ars aici. A fost foarte, foarte cald astăzi. Chiar și apa mării a ajuns la 27 de grade, ceea ce e enorm. Familia cu copilul deja au plecat. Așa că ne strângem și noi și ne ducem. Și a început ascensiunea. Problema e acum că îi pare tot drumul. Da, tot ce îți dorești. Uite, zici că sunt 40 de grade și acum să urcăm astea 400 de scări și pe aia încă 1 kilometru până la mașină. De vis. Na, da, o facem și pe asta că a fost superbă plaja asta. Vă vine să credeți sau nu, dar am făcut până aici 5 minute. Dar am băgat pe scări. După urcare și relaxare. Da. E o înghețată Aici în Grecia naturală. Uite, born in Greece, deci aici o fac. Foarte bună înghețata asta. Și cea mai bună băutură pentru capre, cu o capră pe ea. Merităm după drumul ăsta. Doamne! Hai că după jumătate de oră am ajuns și noi cumva sus. Ce drăguț, la mijlocul săptămânii, de fapt ce? După 2 zile au venit și ne-au făcut curat în vilă. Nice! Iarăși un plus foarte mare este că tot la 2 zile ni s-a făcut curățenie, ni s-au schimbat lenjeriile, prosoapele, totul. S-a curățat piscina, s-a dus gunoiul, deci ai și serviciul ăsta.
Gata, facem grătar. Vinetele de design momentan. Să vedem când e focul potrivit. Dar punem și cărniță pe grătarul ăsta. Vezi, de nu vin acum, toți din sat vin aici la noi. Așa ceva n-au ăștia în sat. Sărații ăștia din sat mănâncă numai pește și calamar și... Avem aici pui de Lidl, bă. Ăsta e baza. S-a arde situația în sensul bun. E așa, e bun că avem și cărbune și cărbunele le face bine la stomac. Și în partea asta, la altă ceva și mai important, campionatul mondial. Uite aici. Știe mai multe despre ce Începe primul meci, măcar pe ăsta să-l vedem, deci nu că ne-am trezit noi la alte ore să-l vedem. Ăsta e un grătar românesc în Grecia. Sau mă rog, cât s-o putut. Că nimeni nu e expert de aici, pe grătare. Și avem aici șef Huni de la Masterchef, care ne face vinete cu ceapă. Nu au văzut aici Grecia, vinete, ăștia nici nu știu ce să facă cu vinetele. Bună dimineața! Astăzi nu mai am avut, Doamne, culoarea albastră să mai pună pe cer, așa că astăzi este o zi posomorâtă, dar e la fel de cald. Așa că ne-am îmbrăcat și planul pentru astăzi este să mergem în orașul Lefkada. Cel puțin momentan, să ne plimbăm prin oraș. Și am ajuns în Lefkada Town, am găsit Free Public Parking, fix așa se numește. Și arată ca o parcare publică, nu de altceva, dar uite cum e drumul în parcare. Și mergem acum să luăm cafea, pentru că de 2 zile Brighi nu bău cafea bună. Mamă, și am ajuns în sfârșit. Deci este o promenadă mare aici, în Lefkada, și acum căutăm cafeneaua Robin. Am înțeles că e cafea bună, sau nu că e cafea bună, arată bine. No, hai că am băut o cafea bună, nu foarte bună, la Robin, aici la cafe. Decentă cafeaua și costă cafeaua 3,50 € un cappuccino. Mergem acum să ne bucurăm. Asta e un Insule, încă n-am găsit cafea bună, așa cum știm noi. Așa cum ne place nouă, dar noi suntem fițoși când vine vorba de cafea. Și acum ne plimbăm pe această promenadă din centrul vechi. Să cumpărăm magneți. Uitați, nici nu știți de ce am luat magnetul ăsta. Dar este un fel de mic spoiler pentru următorul vlog. From Romania? From Romania? Ungaria, oh. Ce e ăla? Da. Oh, ce drăguț! Unde încape ăsta în bagaj? Că l-aș lua. Ce bibelou drăguț! No, gata, ne-am făcut pietonala. Ne-am făcut pașii prin oraș. Am cumpărat suveniruri pentru familie. Iar acum mergem în Agios Nikita. Așa vrem. De preferat ar fi să mâncăm ceva acolo. Ceva la o tavernă. Așa dorește soția mea. Și apoi vrem să ajungem de acolo la o plajă foarte celebră. Zilele orășelului este că este drăguțel. Adică merită să veniți câteva ore să vă plimbați prin el. Da, să beți o cafea sau poate să mâncați ceva, că erau locuri drăguțe de mâncat. Noi n-am mâncat. Dar nu mai mult de 2 ore, zic eu. Da, cam așa, că nu ai ce face. Wow.
Ne mai oprim și la poze, nu de altceva, dar coasta Lefkada e atât de spectaculoasă. Și pe ăsta e, uite, e și norat și uitați cât de frumos se vede. Doamne ferește! Maestros. Hai că mâncăm aici să vedem. Am văzut că au gyros și noi vrem gyros. Ne-am luat toți gyros aici. Din păcate am dezamăgit-o pe Brighi, că Brighi vrea altceva și aici nu este. Așa că halim. Bine, am mâncat la taverna pe care v-am arătat-o și eu am mâncat un suvlaki plus 2 băuturi, 25 de euro. Foarte bun, recomandăm taverna, chiar am mâncat un gyros foarte, foarte gustos. Mergem acum să ne luăm lucrurile și să mergem pe jos, pentru că astăzi din cauza vremii nu circulă taxi băuturile, dar în mod normal de aici din Agios Nichita puteți să mergeți cu taxiuri până în Milos Beach. Mergem pe jos la Milos Beach. Am înțeles că drumul nu e atât de prietenos, dar să vedem despre ce-i vorba. Uite, în sfârșit, Milos Beach, o plajă cu valuri aici. Hai să vedem. E plajă cu nisip. Prima plajă cu nisip la care venim. Which is nice. Cât de frumoasă e. De fapt, toate plajele sunt faine aici. Trei, 2, 1. Deja nu mai ajungem, bă. Păi știu că e atât de deja. Senzație valurile astea aici. Deci nu-ți vine să crezi cât de spectaculoase și periculoase. Deci nu vă băgați. După cum se vede, Salvamar a plecat. Nu mai avem Salvamar la plaja asta. O ancorat steagul roșu și la revedere! De acum suntem pe cont propriu aici, așa că nu ne mai riscăm. Și după cum vedeți, nu prea mai e nimeni în apă atât de nebun. No, gata. Am văzut apusul ăsta superb și acum o luăm în sus. Mulțumim, Milos Beach. Chiar o plajă foarte tare, șmecheră, plină de aventură, adrenalină. Super recomandăm. Hai să o luăm în sus. Azi a fost o zi mai lazy și urmează să mergem astăzi la o nouă plajă, undeva mai aproape de noi, dar cred că la fel de spectaculoasă. Plătim și aici taxă de parcare, 10 euro, cu cardul frumos. No, bine, am venit astăzi la Agiofili Beach și bonul ăla de parcare ne-a zis că putem să ne cumpărăm chestii de la bar de el. Ce tare! Deci 10 euro ne luăm chestii de la bar și... O nouă
adiție. Ne-am luat și noi umbrelă, am fost la Jumbo și ne-am luat și noi umbrelă pentru că Când ajungeți pe insulă, lângă Lidl-ul de pe insulă este Jumbo. Și luați-vă de acolo umbrelă, colace și tot ce vă trebuie, că sunt mult mai ieftine decât peste tot. Și le ai pe toată săptămâna, mult mai ieftine decât să închiriezi. O cumperi pe a ta și o lași aici după aceea, după o săptămână. ce mititică e plaja. Astea scările și asta e plaja. Sunt umbrele de închiriat, din ce am văzut, cu șezlonguri. 25 de euro setul. Da, noi le avem pe ale noastre, cu 10 euro de la Jumbo. Mamă, ce frumoasă e și culoarea la apă aici. Plaja e complet de pietre și pietre dure și mari. Dar nu-i bai că avem șlap de apă. Uite-mă cu cățelul aici, ce se bucură el de apă. Uite cum înnoată el până la minge. Uite-mă, drăgălașul. La te nu i-ar fi plăcut. De asta nu, mi dor de el, dar nu ne pare rău că nu l-am adus. Uite-l, mă. Azi n-am chef să not, așa că am colacul ăsta cu 3 euro de la Jumbo și mă bucur să plutesc. Hai, amândoi. Dar tu nu dai bine, doamne, tu nu. Deci Brighi e paralelă cu văslitul. Deci dacă ar fi să ne scufundăm și să găsim o barcă, tot am murit din cauza lui Brighi. Că nu știe să... Când cade bățul dintre picioare, da, sigur. E atașat acolo, iubire, nu cade, crede. Ce acolo în apă? Căcat. Hai, no! Da, da. Nu cred, man! Da, mai bine. Hai, no, man! Hai, vâslește. Vâslește. Da, iubire, vine spre tine. Doamne, cine s-o răhăți? Man, căcat! Da! Normal că e. Nu-i căcat! Bă, da, nu tu te pune mâna pe el. Hai să mergem la el. Hai să mergem! Acum negociez cu Brighi ca să mă lase să sar de pe stânga aia jos. A few moments later. Mă duc să sar. Brighi nu mă lasă, dar mă duc. Nu o să sar de sus, dar undeva de la Triplu masaj, ai zis. 4 metri, cam așa, din ce aproximez eu, da? Au fost carosării și de la 8. Sar de la un 4 metri, că e ok, adică ar fi păcat pentru voi. A fost fain. A făcut. Restul nu mai zic. Părăsim plaja asta. Drăguțică. Și mi-a plăcut că am putut să sar. Ha? Pe lângă celelalte e mea. Da. E acolo. Mai pune și asta. Da, ce adunăm și gunoaie. Ideea e că e foarte pietroasă și destul de aglomerată, sincer, vă zicem sincer. E drăguță și pentru noi a fost un plus că e foarte aproape de cazare. Da, e la 20 de minute de unde stăm noi. Am zis să stăm aici, dar măcar am reușit să sar de acolo. Am venit în seara asta să mâncăm în orășelul Vasiliki,
care este fix lângă plaja la care a fost astăzi, Agiofili. Un orășel foarte pitoresc și ne-a plăcut când am trecut prin el. Eu mi-am luat 2 gyros de pui, Brighi unul vegetarian, fiecare cu gyrosul lui. Let's eat! Dar nu prea ai cum să o dai în bară cu carne, legumele astea, ceapă și tzatziki și pita. Gata, am mâncat acolo la Master Gyros. Și ce am mâncat noi, că noi nu îți dăm toată masa. Nu costa 40 de euro, deci foarte bun, foarte gustos. Chiar am mâncat, am simțit că am mâncat Și am comandat prea mult. grecesc. Hai că am venit să vedem apusul de la far. Hai să vedem dacă îl prindem, că suntem la limită. De asta o luăm prin boscheți. Facem niște ilegalități. Ai grijă să nu cumva să te împiedici. Hai pe aici și ține-te, ai grijă. În primul rând nu faceți ce facem noi și apoi bucurați-vă de view, dar într-o manieră mai safe decât a noastră. No, am venit astăzi la Katisma Beach, o altă plajă populară și recomandată din Lefkada, dar este o plajă foarte turistică, după cum vedeți, în sensul că e gen Mamaia. Eu acum am ajuns pe plajă, dar mie nu-mi place. Da, nu e deloc ca celelalte plaje care ne-au plăcut nouă, dar e o plajă cu nisip, o plajă cu apă albastră și cu restaurante foarte multe. Așa că o să ne bucurăm astăzi de plaja asta. Vestea bună este că de acolo se poate sări. Așa că o să mă vedeți și astăzi sărim. Dă-i! No, n-am voie să sar, Vighi nu mă lasă, dar nu mă pot abține. Mă mâncă în fund. Dacă pățești ceva, o să vedeți numai ca prăpădita pe vlogul ăsta. Asta e singurul lucru fain de pe plaja asta, că pot să sar, cel puțin mie asta îmi place. Și e destul de sigur aici, adică sar și alții. Ea e sigur că... Și numai vreo 4 metri, e ok. Ea e sigur că sar și alții? Da. Când sunt mai mulți proști, deja nici nu te mai simți așa de prost, nu? Nu, prins curaj. Nu e genul de plajă care să ne placă nouă în concluzie. Am stat vreo 4 ore și la plaja asta, ne-am bălăcit în apa asta cu colace, însă concluziile îs că când puteți parca mașina lângă plajă, plaja... Legat de plaje, topul meu, e clar, plaja e Gremni, preferata mea, chiar, adică cel mai greu de ajuns acolo, dar totally worth it. Doamne, am iubit fiecare minut acolo. Plaja Milos, următoarea, Porto Katsiki și Katisma nu mi-a plăcut deloc.
nu e deloc stilul meu. Apa era foarte faină, deci merită să mergeți pentru apă, dar vibe-ul de acolo ducea mult la Costinești, să zic. N-am nimic cu Costinești, dar nu e stilul meu de vacanță. No. Ne ducem în seara asta la un restaurant drăguț, undeva sus pe deal. Am venit în seara asta la Raki Restaurant, probabil unul dintre cele mai populare restaurante de pe insulă, undeva sus pe munte. Aici, așa să căutați când veniți la parcare, e un pic mai departe de restaurant. Da, Raki și Flyme e același lucru. Adică unul e barul și unul e restaurant. Da. Toată lumea e frumos îmbrăcată. Da. Festiv, așa, parcă mă simt. Și gașca noastră, inclusiv soțul meu, au propus să venim aici după plajă. Așa au vrut ei, așa s-au gândit. Bine că eu n-am vrut. Da, nu. Ne-am dus acasă și ne-am făcut frumoși. E alt stil. Hai să vedem cum e restaurantul, să vedem dacă primim masa pe care am rezervat-o. Deci eu mi-am luat aici niște paste cu shrimps, Brighe aici niște dovlecei, pane și cu cartofi. Aici ce avem? Ceva cold bass? Nu, pește. Pește, Paste traditional Greek pasta. ceva paste tradiționale acolo. Și Benji rupe cu paste. Tu ce ai acolo? Ceva steak? Vânătă. Vânătă? Da. Da, Pic vânătă. soasă, la grătare. Asta e vânăta pe care o mănâncă unii totdeauna. Am primit din partea casei desert, mamă! Și nici măcar, mamă, și nici măcar nu era în meniu. Ideea e că am găsit un mic plastic într-una dintre mâncări și le-am zis frumos că am găsit și uitați ce desert ne-a dus ca și complimentary. Mamă! Să tot găsești plastic în mâncare așa. Foarte bun. Foarte elegant. Și vibe și tot. Și mâncare, băuturi. Foarte bun. Foarte bun. Ne-a costat ce am mâncat noi doi în seara asta, băuturile și ce am mâncat, 60 de euro. Mai spiperat, da. Bine, da, prețurile sunt un pic mai mari. Și view, mamă, cât de frumos. Locația, oamenii, totul e cute. Bună dimineața! Ne pregătim pentru că trebuie să ajungem acolo, jos, ca să luăm o bărcuță. Gata, acum ne facem instructajul. Asta e bărcuța noastră. Ce drăgălașă-i! Vangelis 2. Și cam asta facem. Ne oprim în beiuri și ne răcorim.
A few hours later. Am debarcat acum în Meganisi, așa se numește insula asta. Și aici sunt tot felul de orășele din astea port. Te ajută nenea să parchezi barca. No, gata. Am mâncat aici binișor, bunicel, așa, ceva ciugulel. Foarte bun. Da, adică delicios. Mi-a costat 30 de euro ce am mâncat noi. A few hours later. Vai, Doamne! Vai, ce valuri! M-am mâncat în fund să conduc pe valul. Hai, că ne-am întors aici în peiul nostru să stăm. Uite, acolo văd vila noastră, deja mă simt altfel. Uite, acolo e vila noastră. Gata, hai că am ajuns cu bine, am îndocat în port. Despachetăm șatra. Ne-am plătit pentru ziua asta toată barca pentru tot 130 de euro și plus combustibil. Asta pentru că am plătit cash, altfel 150. Da, știți voi. Dar asta plătești și dacă sunteți 2 oameni și dacă sunteți 6. Așa e? E aceeași taxă. A fost 64 de euro de cuplu pe toată ziua, închiriat plus fuel. Deci cam asta a fost ziua noastră, ne-a plăcut foarte tare. Mă rog, mai puțin ultima parte care a fost cu valuri. It was nice. Pe partea de cazare am ales o vilă pentru toate 3 cuplurile, o vilă cu 3 dormitoare, living, terasă, piscină privată, infinity frumos asupra bay-ului pe care îl vedeți în spatele nostru. Se numește Nonas Villa Sivota. Și ne-a costat Vila aceasta pentru 6 persoane pentru o săptămână. ne-a costat fix 2070 de euro pentru cuplul nostru. Vila ne-a costat pentru o săptămână 690 de euro, fără mic dejun inclus. Ne-am gătit micul dejun Micurile aici. dejun le-am mâncat la vilă, ne-am gătit, mult spus, am fiert un ou și am mâncat cu cașcaval și legume și feta și măsline. Și în rest am mâncat la restaurant. Am închiriat 2 mașini și prețul l-am împărțit la 3 cupluri, că suntem 3 cupluri. Pentru mașină am plătit 150 de euro. Fiecare cuplu în parte. Ați văzut mașinile pe care le-am luat de la Am luat Drive. una mai mare și una mai mică, una mai mare ca să ne încapă bagajele, că aveam 3 bagaje de cală mari. Combustibilul pentru toată săptămâna pentru ambele mașini ne-au costat 191 de euro pentru ambele mașini. Asta vine per cuplu 64 de euro aproximativ. Țineți minte, în fiecare zi am mers la altă plajă, veneam acasă, seara mergeam la un restaurant în alt oraș, deci Am folosit mașinile mult. am făcut în total cu ambele, fiecare mașină, undeva la 550 de kilometri fiecare mașină, deci am mers. Mulțumim foarte mult că ne-ați urmărit. Abonați-vă dacă nu ați făcut-o, pentru că cei mai mulți dintre voi nu sunteți abonați și nu vă costă nimica. Și cu ocazia asta mai vedeți unde plecăm data viitoare. Data viitoare o să fie complet Altceva, da. altceva. Bye! Pa!